Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știți pentru următoarea perioadă din momentul în care vezi această citire. Te invit cu drag și pe Destiny, aplicația pe care îți poți întâlni sufletul pereche. Bun, a început citirea. Hai să vedem cum e situația și ce nu știi tu în legătură cu persoana asta. Avem 9 de bâte, Marea Preoteasă, Pajul de bâte, Regele de cupe. Ei, aici văd eu un bărbat foarte temător, foarte secretos, un bărbat care nu știe ce să spună, un bărbat care nu știe ce să facă. Poate e vorba și de cineva care așteaptă un răspuns aici privind o problemă medicală sau privind o problemă legată de emoțiile sale. Ce mai văd eu este o conexiune foarte puternică pe care tu o ai cu un personaj mai sensibil, mai ușor de influențat. Este vorba despre un personaj care are o experiență de viață, care a mai trecut prin niște relații sau care a mai trecut prin tot felul de situații din acestea limită. Doar că, uite, în acest moment e 9 de bâte. Este clar aici că e o oboseală foarte puternică. Cineva nu mai poate, cineva vrea o pauză, cineva își dorește să se retragă, cineva pur și simplu nu mai poate tolera, da, ceva, nu? Pentru tine avem aici Luna, o legătură cu zodia Pești. Pentru tine, uite, poate să fie vorba și despre un moment în care nu vezi lucrurile foarte clar. Unii dintre voi posibil să fiți într-o perioadă de agitație din punct de vedere emoțional. În alte cazuri e ca și cum nu înțelegi foarte bine de ce cineva reacționează într-un anumit fel, de ce se întâmplă anumite lucruri și sfatul în această situație este să-ți asculți foarte puternic intuiția. Pe de o parte. Pe de altă parte, cu Luna aici poate să reprezinte și un moment în care poate n-ai o stare de spirit bună, poate ești puțin supărat sau supărată, însă, repet, toate astea țin doar despre faptul că nu ai toate informațiile, că nu știi exact despre ce e vorba. Și eu tare tind să cred că are legătură cu acest rege de cupe, pentru că vezi că el nu comunică, da? Este teamă, are multe informații, dar nu știe ce să zic. Hai să vedem Luna pentru tine. Opt de monede și îndrăgostiții, o legătură cu zodia Gemeni. E ca și cum tu nu înțelegi de ce cineva nu acționează în această relație, de ce o persoană nu ia o anumită decizie. Ce mai văd eu este că ești într-un moment în care tu lucrezi aici, să iei o hotărâre, tu lucrezi să-ți clarifici anumite lucruri și ești foarte stăpân pe tine. Asta văd eu. Mai vreau un mesaj. Trei de bâte pentru tine, da? Deci e o primă realizare, o primă victorie pe care eu o văd. De asemenea, poate să reprezinte și faptul că pui un pas înainte, prin faptul că încerci să vezi cam ce anume te apasă, cam ce anume nu mai funcționează. Regina de spade, uite, o legătură cu zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsători, că și cum tu nu mai tolerezi așa ceva. Uite, dacă ești femeie, poate ești într-un moment în care ești foarte dură. Pentru unii poate să reprezinte și o confuzie pe care o aveți, fie în legătură cu partea de profesie, fie în legătură cu niște acte sau în legătură cu o persoană importantă. Ok, pentru casa ta avem 9 de cupe. Pentru casa ta văd o împlinire foarte mare, o bucurie. Tot pentru casa ta văd aici și o legătură foarte puternică cu un personaj care e foarte plin de el. E cineva care se bucură de tot ceea ce are în jur. E cineva care e foarte emoțional de obicei. Și avem așa, justiția și asul de bâte pentru casa ta. Deci, uite, eu văd aici o decizie pentru casa ta. E o decizie dreaptă, e o decizie care poate să țină de acte, dar pentru unii poate să reprezinte și un nou început, reguli noi pe care le impui. Pentru că, uite, e clar aici că cineva te-a ținut pe loc, cineva care a promis multe și n-a făcut, un personaj care a avut tot felul de planuri, uite, un personaj mai agitat, care are o viață foarte complicată. Mai vreau un mesaj pentru casa ta.
4 de monede. Pentru casa ta. 4 de monede, uite, are legătură și cu faptul că ești foarte sigură pe tine. Știi foarte bine ce-ți dorești, știi foarte bine încotro te îndrepți. Uite, avem Marele Preot și turnul și cu magicianul, deci e clar că nu mai permiți anumite jocuri care să se apropie de sufletul tău, de casa ta. În curând avem Pajul de monede, în curând o veste bună pe care o primești de la o persoană mai tânără sau o veste bună pe care o primești în legătură cu un nou proiect, în legătură cu o nouă situație. Poate are legătură și cu cineva nou care intră în viața ta, însă tot în curând aici văd și o veste extraordinar de pozitivă. Uite, avem așa, Marele Preot, 4 de bâte în curând. Cu conexiune cu zodia Taur aici. Poate pentru unii dintre voi să aibă legătură cu o veste bună, un succes de care afli. Pentru alții poate să fie vorba și despre o realizare. Mai vreau un mesaj. 10 de monede în curând. Uite, poate să fie și o veste bună pentru casa ta. Sau o veste bună legată de o adunare de oameni, legată de o ședință, de ceva important. Judecata. Judecata aici, uite, poate să reprezinte și faptul că aștepți un răspuns de mult timp și acesta vine. Eu cred că e ca un fel de surpriză. Uite că avem o rege de bâte care are o monedă, da? Care vine cu ceva stabil, cu ceva palpabil. În viitor, steaua, o legătură cu zodia Vărsător, în viitor văd aici un adevăr, în viitor văd aici o speranță foarte mare. O veste care îți poate lumina calea și care îți poate arăta o anumită lumină de la capătul tunelului. Poate și o informație prețioasă de la o femeie intuitivă, de la o femeie sensibilă. Pentru unii aici văd și o conexiune cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Poate să fie și o speranță mare pentru sufletul tău, pentru inima ta, în alte cazuri. Uite, avem și regina de monede și soarele, deci cineva își clarifică o situație. 6 de monede în viitor. 6 de monede, uite, poate să reprezinte și faptul că primești niște bani, primești un cadou, primești un ajutor. Avem o primă realizare, o primă victorie, deci poate să fie și o veste foarte bună pe care o primești. E ceva care îți dă speranță. Ce nu știi tu? 2 de monede. Ei, cineva aici se joacă, cineva joacă la două capete. Cineva negociază, cineva așteaptă un răspuns. Poate să fie vorba și despre un personaj mai jucăuș din fire sau cineva căruia pur și simplu îi place așa să se comportă ca un copil, indiferent de vârsta pe care o are. Mai văd, bineînțeles, și o negociere care se poate produce sau o tranzacție financiară care se face și despre care nu știi. Uite, avem Pajul de bâte aici, deci poate să fie vorba despre o persoană fie mai tânără, ca și vârstă biologică, fie o persoană cu un comportament mai imatur, o persoană care se aruncă prea rapid cu capul înainte, este o persoană care reacționează foarte impulsiv, cineva care e foarte grăbit, cineva care nu gândește foarte puternic. Da, uite, poate să fie, uite, și cineva care calculează foarte bine, să-ți spună ceva, să nu-ți spună, să te invite undeva, să nu te invite. 5-ul de spade. Ei, cineva aici se pare că profită de o anumită poziție în care se află, poate cineva care consideră că este neîndreptățit sau neîndreptățită, dar în alte cazuri poate să fie vorba și despre o persoană căreia, nu știu, parcă îi place așa să fie certat sau certată. Uite, avem 7 de spade, deci cineva care trădează, cineva care e dezamăgit, cineva care se simte pus la pământ. Avem roata destinului, Pajul de spade. Ce nu știi. Deci poate avea legătură cu cineva care schimbă treburile, cineva care își dorește să se apropie de tine. Poate e vorba și de cineva care se informează foarte puternic. E un personaj căruia îi place bârfa sau e un personaj căruia îi place așa să știe tot de toată lumea.
Avem un rege de spade. Deci, din nou, această energie a dușmanului, această energie a unei persoane care își urmărește doar interesul. Deci, o persoană pur rațională, o persoană care nu vede lucrurile clar. Poate e cineva care se gândește la un inamic. Asul de monede, da? Un nou început, o șansă pe care cineva ți-o oferă. Hai să vedem despre ce e vorba. Ce nu știi tu cu joaca asta aici? Ei, e o persoană care eu cred că are niște probleme la nivel emoțional. Uite, e cineva căruia îi place să riște. Cineva căruia îi place să riște, cuiva căruia îi place așa să spere. E și un personaj care, nu știu, dă bani, primește bani. E cineva care are impresia că îi se cuvine tot. Ce nu știi tu? Uite, niște discuții cu supărare în legătură cu un drum. Deci persoana aceasta e supărată aici în legătură cu un drum pe care îl are de făcut. Sau persoana aceasta este supărată în legătură cu o schimbare care se arată la orizont. Și e vorba, uite, de ceva neprevăzut care fie ține de o zi sfântă, o zi mare, fie ține de, nu știu, un examen. Pe neașteptate, moartea, o conexiune cu un scorpion. Pe neașteptate ceva se închide aici, ceva se finalizează. Pe neașteptate este clar că se pune punct la o situație complicată. Hai să vedem, pe neașteptate, ce se închide. Avem o regină de bâte și 9 de bâte, o legătură cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Deci pe neașteptate, ce văd eu, e posibil să se închidă aici o problemă cu o rivală. E vorba de o femeie căreia îi place mereu să strălucească, e vorba de o femeie căreia îi place să-și trăiască viața din plin, este o femeie foarte pozitivă, foarte energică de felul ei. Mai vreau un mesaj pe neașteptate. Persoana asta e la limita puterilor. Uite, avem 3-ul de monede, faetonul, o legătură cu zodia rac. Pe neașteptate, cineva, uite, care vine cu viteza luminii către tine. Cineva care vine aici cu viteza luminii către sufletul tău. Uite. Avem ermitul, turnul, magicianul și cu 10 de spade. Poate, nu știu, femeia asta are o problemă. Are o problemă, poate, nu știu, la muncă sau poate e o persoană care e mai invidioasă din fire. Regina de monede, o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Pe neașteptate, bineînțeles că este vorba despre o persoană foarte sigură pe ea. E vorba de o persoană, nu știu, care fie are o problemă de sănătate, fie are o problemă financiară. Hai să vedem. Pe neașteptate. Avem femeia, sfârșitul și ofițerul. Da? Deci pe neașteptate poate să fie vorba aici despre un sfârșit oficial. Da? E vorba de un sfârșit oficial fie într-o relație, fie într-o colaborare, fie pentru unii este vorba despre un sfârșit oficial care are legătură cu o prietenă. Și avem dorința. Da? Deci cineva care finalizează ceva. Ce o să te mire asul de spade? Cineva care ridică sabia, fie cineva care știu eu, de startul unui conflict, fie, pe de altă parte, are legătură cu un adevăr, o nouă regulă, o victorie, ceva ce începe să se clarifice. Hai să vedem ce o să te mire. Pajul de monede, asul de cupe. Uite, o veste bună pe care o primești, fie legată de un examen, fie legată de o persoană mai tânără, fie este ceva legat de o persoană care vrea să cunoască lucrurile mult mai bine. Hai să vedem ce o să te mire. Și avem așa, 5-ul de bâte, 5-ul de monede. O agitație care se închide, care se termină. Poate să fie vorba și despre uite, o reacție dură a acestui rege de cupe. O decizie foarte dură. 2-ul de monede. Deci poate e ceva aici, uite, legat de o împăcare sau poate e ceva
legat de are legătură, uite, cu doiul de monede. Deci are legătură cu persoana aceasta care joacă la două capete și care e posibil să piardă ceva sau să accepte o pierdere. Ei, ce o să te mire? Uite, niște minciuni pe care le afli. Minciuni care țin fie de o zi de naștere, fie minciuni care țin de un eveniment important, o zi de sărbătoare sau pur și simplu niște adevăruri care ies așa pe neașteptate la suprafață. Dar aici sunt lucruri mari, dragilor. Avem ghinionul, inamicul și căsătoria. Cineva care se revoltă în legătură cu ideea de relație stabilă, în legătură cu ideea de conexiune, în legătură cu ideea chiar de căsnicie în unele cazuri. Avem bani puțini și gânditorul. Deci cineva care nu are foarte multă încredere. Sau pentru alții poate să fie un personaj aici care trece prin niște momente complicate. Ia să vedem. Deci, uite, e vorba de un bărbat. Avem bărbatul, secera și relație. Deci e clar aici că o relație se închide. Și are legătură cu, nu știu, sfârșitul unui sezon. Fie e vorba de sfârșitul săptămânii, sfârșitul zilei, sfârșitul anului. Ceva aici se închide. Foarte rapid. Am întrebat ce o să te mire, niște vești pe care le primești de la persoana asta în legătură cu ideea de relație, casă, familie. Da? Deci persoana aceasta posibil să te surprindă în legătură cu niște vești. Vești care țin de o relație. Vești care țin de ideea de drum, mutare, speranță. Deci posibil e să rămâi surprins sau surprinsă de o schimbare bruscă pe care persoana aceasta o face. Sau, repet, un drum pe care îl face și de care nu-ți spune. Că e clar aici, uite, că sunt niște măști, da? Niște secrete ascunse. Ce o să te mire, totuși, două drumuri care se separă. Poate chiar amiabil, adică într-un mod liniștit. Hai să vedem în final un mesaj din acest oracol. Alegere, indecizie, triunghi. Deci aici e clar o persoană care nu știe ce să facă. Și apoi avem libertate, acțiune, calul. Deci cineva se eliberează din această situație încurcată. Și apoi avem așa, bani, noroc, sănătate și sarcină. Sănătate. Deci e vorba de o alegere foarte sănătoasă. Dar are legătură și cu niște bani. Blocare, deblocare și transformare. Avem aici. Surpriza poate să fie, uite, un secret pe care îl afli sau o soluție pe care cineva o găsește în legătură cu o schimbare foarte mare. Și avem un mesaj surpriză de la o femeie. E o femeie mai invidioasă din fir. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.